Kremlinul este disperat de insubordonarea și revolta comandanților ruși și încearcă să reprime revolta din cadrul armatei. Nu știu dacă vor reuși sau se va transforma totul precum în 1917 cu țarul Putin și întreaga gașcă de silovichi rașchetată de la Kremlin. Conducerea militară rusă încearcă să-i descurajeze pe comandanții revoltați de situația dramatică a rușilor în Ucraina și să descurajeze cazurile recente de insubordonare, pedepsindu-i pe cei implicați în scurgerea mesajului de plângere a lui Popov. De asemenea, probabil că Șoigu încearcă să atenueze consecințele scurgerii înregistrării audio a lui Popov în cadrul guvernului rus și să-l pedepsească pe adjunctul Dumei de stat rus și fostul comandant adjunct al Districtului Militar de Sud, generalul locotenent Andrei Gurulev, pentru scurgere. Surse ruse au speculat că Șoigu cere Comitetului de Apărare al Dumei de Stat a Rusiei să-l expulzeze pe Gurulev pentru că a difuzat mesajul audio al lui Popov. Creșterea insubordonării va exacerba probabil diviziunea existentă în cadrul armatei ruse și în sfera mai largă de securitate a Rusiei. Ziua 508 a războiului din Ucraina. Fracțiunile din cadrul forțelor de securitate ruse și din Kremlin par să lupte pentru controlul spațiului rusesc de informații, iar canalele rusești Telegram speculează în mod obișnuit asupra politicii interne a Kremlinului și a Ministerului Rus al Apărării și a dinamicii dintre facțiunile politice ruse. Autoritățile ruse l-au arestat pe 14 iulie pe fostul ofițer al Serviciului Federal de Securitate al Rusiei, FSB, colonelul Mikhail Polyakov, care se pare că a condus mai multe canale populare Telegram din interior. O sursă rusă a susținut că Polyakov a servit anterior ca șef al serviciului FSB din Moscova pentru protecția ordinii constituționale. Surse din interior rusești au susținut că Polyakov a fost în contact frecvent cu departamentul reprezentanților militari ai Ministerului Rusesc al Apărării și și-a folosit afilierea cu FSB pentru a-și promova obiective personale nespecificate, posibil folosind informații secrete pentru a defăima oficiali ruși. O sursă a susținut că Polyakov a fost implicat în distribuirea înregistrărilor audio a lui Popov, care au fost scurse zilele trecute. O sursă din interior a susținut de asemenea că recenta arestare a viceministrului rus pentru dezvoltare digitală, Maxim Parshin, pentru luare de mită a fost de asemenea legată de lupta dintre Kremlin pentru controlul spațiului de informații online și a remarcat că oficiali ai administrației prezidențiale, cum ar fi primul adjunct al șefului de stat major al administrației prezidențiale rusești, Sergei Kirilenko, controlează de asemenea o serie de canale Telegram. O sursă a observat sarcastic că FSB a trecut de la controlul Rusiei la lupta pentru controlul asupra Telegramului, în timp ce o altă sursă a remarcat că arestarea lui Polyakov ar fi putut fi începutul unei lupte pentru controlul resurselor interne de pe internetul rusesc. Arestarea lui Polyakov sugerează că diferite facțiuni din Kremlin și entități de securitate ruse exploatează spațiul informațional rusesc și informațiile secrete pentru a-și promova obiectivele politice și financiare pe fundalul războiului Rusiei în Ucraina. Dacă afilierea lui Polyakov la numeroasele canale Telegram din interior este adevărată, atunci este evident că oficialii ruși văd spațiul informațional rusesc ca pe o sursă importantă de autoritate care le permite să-și promoveze interesele și să-și discrediteze oponenții. O sursă rusă, de exemplu, a întrebat retoric cine ar dori să discrediteze FSB prin arestarea lui Polyakov, în timp ce o altă sursă a observat că astfel de lupte interioare nu erau la fel de evidente înainte de 2022. Revolta lui Prigojin ar fi putut de asemenea să fi determinat oficialii ruși să caute să discrediteze sau să elimine oponenții care controlează unele dintre sursele din interiorul Telegram pentru a-și menține pozițiile. Surse ruse au raportat pe 15 iulie că comandamentul militar rus l-a demis pe comandantul diviziei 106 gărzi aeroportate, general-major Vladimir Seliverstov.
Surse ruse au declarat că motivul demiterei lui Seliverstov este momentan necunoscut, dar au speculat că ar putea fi asociat cu reputația lui Seliverstov de a vorbi în numele soldaților săi. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Surse ruse au susținut că Divizia 106 aeroportată operează în zona Bahmut din ianuarie, iar Institutul pentru Studiul Războiului a observat recent regimentul 137 aeroportat din garda Diviziei 106 aeroportată, apărându-se împotriva operațiunilor de contraofensivă ucrainene pe flancul nordic al Bahmutului. Demiterea lui Seliverstov poate face parte dintr-o epurare continuă a comandanților insubordonați de către comandamentul militar rusesc și poate sugera că coroziunea lanțului de comandă rusesc în Ucraina se accelerează. Problemele endemice din cadrul efortului de război rusesc din Ucraina, exacerbate de deciziile proaste luate de înalți lideri politici și militari, îi determină probabil pe comandanții cu voință puternică să-și provoace comandanții superiori în eforturile de a-și păstra forțele și de a conduce unități eficiente de luptă. Apărarea relativ eficientă a armatei 58 de arme combinate și a diviziei 106 împotriva operațiunilor contraofensive ucrainene în zonele lor respective de pe front sugerează până acum că acestea sunt unele dintre cele mai eficiente formațiuni de luptă angajate în prima linie, iar Popov și Seliverstov au contribuit probabil la eficacitatea lor, fiind dispus să provoace superiorii și sistemul. Forțele ucrainene au efectuat operațiuni contraofensive pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe 15 iulie și, se pare, au obținut câștiguri limitate. Surse ruse au susținut că forțele ucrainene au făcut câștiguri la sud de Bahmut, lângă Andriivka, 10 km sud de Bahmut, și au traversat canalul Siversky-Donetsk în zonă. Surse ruse au susținut de asemenea că forțele ucrainene au făcut progrese în zona de frontieră din vestul Donetsk, estul regiunii Zaporojie, la vest de Velika Novosilka și în vestul oblastului Zaporojie, nord-est de Robotine. Comandantul grupului de forțe Tavrisk, ucrainean, generalul de brigadă Oleksandr Tarnavski, a declarat într-un interviu pentru CNN, publicat pe 14 iulie, că contraofensiva are succes, dar a recunoscut că ritmul progreselor ucrainene este mai lent decât se aștepta. Tarnavski a declarat că forțele ucrainene înving efectiv forțele ruse la distanțe mai lungi, probabil făcând referire la campaniile continue de interdicție ale Ucrainei în estul și sudul Ucrainei. Tarnavski a mai raportat că forțele ucrainene au primit muniții cu dispersie care pot schimba radical câmpul de luptă și încă nu le-au folosit. New York Times a raportat că oficialii americani și europeni au estimat că forțele ruse au distrus până la 20% din echipamentul furnizat de Occident al Ucrainei în primele 2 săptămâni ale contraofensivei. New York Times a raportat că oficialii au declarat că rata pierderilor a scăzut la 10% în săptămânile următoare din cauza unei schimbări, mai bine zis datorită unei schimbări în strategia ucraineană. New York Times a raportat că armata ucraineană a schimbat tactica pentru a se concentra pe uzura forțelor rusești cu artilerie și rachete cu rază lungă de acțiune, adică aici ne referim în principal la cele Storm Shadow și la HIMARS, în loc de atacuri la scară mare, ceea ce este în concordanță cu declarația comandantului șef ucrainean, generalul Valeri Zaluzhnyi, din data de 14 iulie. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.